Bun, am revenit. Mai am câteva foarte puține lucruri care să vă prezint și pe urmă vă puteți întoarce la făcut teme și la, nu știu, bătut copii. Cum fac eu un inject? Da? Deci am aceste 3 hatcheries care sunt control 4, am aceste 3 queen-uri care sunt control 5, pentru că la Zerg nu ai nevoie de clădiri pe controle și pot fi mai ușor. Deci aleg 4, s-au selectat aceste 3 hatchery-uri, da? Am 5, toate queen-urile. Acum era o șustă cu V în care toate 3 dădeau injectul deodată. Eu nu știu să-l fac așa. Dar voi arăta și așa și în altă parte. Deci am 5 queen-urile sunt selectate. Queen-ul e pentru ăsta, ăsta e pentru ăsta și ăsta e cu ăsta. Încă o dată le selectez, dau inject, inject, inject. Bun, deci asta e la cea mai simplă metodă. Am aici alt hatchery care e pe control 5. Control 6, e acest hatchery și acesta. Control 7, am acest queen și acest queen. Asta se presupune că e principala, naturala și tărdul. Și vreau să-mi dau din nou inject. Deci selectez queen-urile pe care fiecare queen rămâne lângă hatchery-ul ei. Dau un V, mă duc cu asta aici, cu click-ul pe hatchery. Și chiar dacă eu am selectate queen-urile, fiecare queen rămâne specific hatchery-ul ei. Deci dacă dau V, am cum au fost aceste 3 hatchery-uri. Deci fiecare queen rămâne pe hatchery-ul ei. Nu se duce una să le dea pe toate 3 injecturi. Înțelegeți? No, bun. Acum o să fac un fel de Blink Stalker. Să fac așa o linie la Stalkeri. Cu Stalkerii toată lumea știe să facă Blink Stalker, dar sunt foarte mulți care, dacă bătălia are loc aici, Stalkerul ăsta trage și îl dă mult prea în spate. Spre exemplu, dă un Blink aici și lasă drumul ăsta de venit înapoi, care sunt 3 secunde în care Stalkerul poate face damage. Cel mai simplu e Stalkerul, faci damage în spatele acestui Stalker. Ia ăsta damage, faci în spate la ăsta. Vine ăsta în față, vine ăsta în față, vine ăsta în față. Și o să vă arăt aici așa o bătălie cu marauderii. Deci îl iau pe ăsta aici, îl iau pe ăsta aici, îl iau pe ăsta aici, îl iau pe ăsta aici și tot așa. Sau când am mult mai mulți Stalkeri, încep să iau la pachet, iau câte 2 și revin în luptă. Pe urmă mai am aici așa o luptă de force field-uri. Asta este o armată și asta e o armată. Acum, când ai șansa să dai force field-uri, dar când joci cu un calculator de very easy, da? Deci vii cu force field-ul, pui. Opa. Mai și prost pe deasupra. Altul, mai bun. Deci iei force field-ul și pui. Te uiți. Am un force field aici, unul aici, unul aici și unul aici. Dar mi-a foarte mult timp să fac lucrurile astea și atunci cel mai bine ar trebui să învățați să puneți toate force field-urile în nu așa, deci unul după altul. Mai prost de atât nu se putea. În fine, o să arăt aici o bătălie. Ceva în genul ăsta. Deci le puneți toate, nu luați și le puneți pe rând. 1, te uiți să fie exact, să nu rămână al doilea și tot așa. Înțelegeți? Na, o să mă mai gândesc, o să mai văd ce fac. Nu am foarte mare încredere că o să fac prea multe. Casturile astea au fost să vă animez. A fost un rahat. Vă doresc o zi ploioasă și să găsiți bani. La revedere!